Era sâmbătă seara, așa că Răzvan a decis să meargă cu prietenii în club să se distreze. Nici prin cap nu-i trecea că noaptea de petrecere avea să se sfârșească la spital. Din senin, Răzvan s-ar fi trezit sub o ploaie de lovituri care l-au lăsat lat la pământ. În legătură directă cu noi prin Facebook este Răzvan, tânărul care ar fi fost nopit în bătaie. Bună ziua, Răzvan! Bună ziua! Răzvan, câți ani ai? 27. Mulți înainte. Unde se întâmpla asta? Ce ți s-a întâmplat ție? Unde, în ce oraș și când anume? În Caracal, în județul Olt, la Inferi. Pe cât? Pe data de 9 septembrie. Pe 9 septembrie. Spune-mi, te rog, ce s-a întâmplat? Povestește-ne seara aia. Unde te-ai dus, cu cine te-ai dus și cum a început tot conflictul? Am mers la club cu prieteni. Am început, dar sunt... Și am vorbit cu tot. Din tot, da. Dar și... vezi că nu prea te auzim. Nu prea te auzim. Poți să vorbești mai aproape de microfon sau? Ia să... M-auziți acum? Așa, altă treabă. Deci, ai ieșit în Caracal. Vorbim despre un club din Caracal, un club recunoscut, un club mare. Da, Inter. Mă rog, nu vreau să-i spui numele, nici nu prea s-a auzit, dar nu-i mai spune numele, te rog, da? Așa, spune-mi ce s-a întâmplat. Cu cine te-ai dus acolo, pe la ce oră și cum s-a iscat tot conflictul? Am plecat cu prieteni, cred că pe la 11, la ora 23, și am mers la club acolo, am dansat, am... ne distram cum se face la club și am vorbit cu o fată și nu știu ce a început patronul clubului, că aș fi vorbit cu fata aia în Facebook-ul, atât. Deci ai cerut Facebook-ul unei fete? Da, am întrebat cu fiecare fete, nu am deranjat, am vorbit cu fata, i-am zis că îmi pare rău dacă am întrebat ceva, mi-a zis fata că nu am deranjat. Dar stai un pic, dar ea nu era, eu am înțeles din ce mi-au spus colegii mei de la tine, că ea dansa, era cu un tip și tu din greșeală ai fi atins-o. Da, am atins-o și după, da, am atins-o și după aia am cerut pe ei. Și... Dar ea era cu un băiat? Era cu un băiat? După a venit băiatul ulterior și mi-a zis că e prietenul ei, i-am zis că îmi pare rău, dar n-am fost acolo el și nu a venit să pun niciun fel de probleme. Am dat ca cu băiatul schimb de pace, ne-am înțeles fără ceartă, fără nimic. Și nu știu ce a înțeles că fac un club. Dar ce legătură avea patronul clubului cu băiatul ăsta? Nu știu nimic. Că tu te-ai, adică discuția ai avut-o cu un băiat, nu cu patronul clubului. Erai cumva beat, adică mă rog, consumasești băuturi alcoolice, aveai un comportament mai ciudat? Consumasem băuturi alcoolice, dar nu am avut niciun comportament mai ciudat. Deci n-ai fost agresiv, nici verbal, nici fizic? Nu, Doamne ferește. Nu, da, înțeleg, Doamne ferește. Dar s-a iscat vreo discuție acolo, adică de ce patronul ar fi pus ochii pe tine și ar fi rezolvat situația așa cum o să aflăm? Dacă nu, adică din câtă lume era în club, cum te-a văzut patronul pe tine? La așa mă gândesc și eu, chiar nu știu de ce m-a ales tocmai pe mine. Deci tu spui că ai rezolvat-o cu băiatul ăla, ți-ai cerut scuze de la el, ai spus că n-ai știut că fata e cu el, da? Și după aia ce s-a întâmplat? După m-a dat acolo cu și mi-a zis plecată și am întrebat de ce Vino mai aproape, că nu te auzim. Vino mai aproape. Așa. M-a dat lasă-te un pic în jos să-ți vedem ochii. Așa. Ia zi. M-a dat acolo de patronul clubului și după acolo m-a lovit cu un bodyguard în fața clubului. Te-a spus. Și a zis, de ce dai mine? Și de ce mă dai afară? Că n-am nimic. Ce am greșit? Le-a cerut să-mi explice ce le-am făcut, dacă îmi deranjează pe cineva. Le-a zis că am vorbit cu băiatul ăla, nu m-am certat cu el. Doar am vorbit, am dat un acel schimb de pace, nu m-am certat cu el sau de-a plecat cu dușmanie unul cu altul. Și după mine se plecă, s-am plecat la parcare unde avea mașina, unde a venit patronul clubului cu toți bodyguards după mine, și mi-a zis să plec acasă iar. Și i-a zis că lasă-mă să mă șer la masă, că e spate la sfârșit, plec acasă. Și i-a zis că o să sun la poliție, să vedem de ce ai dat în mine. Și eu atunci când am zis că o să sun la poliție, a venit și m-a lovit. M-am dus din... Dar cine te-a lovit? Patronul sau bodyguardul? În parcare a venit pe mine patronul cu bodyguard și patronul m-a lovit. Deci te-a lovit patronul personal. El cam câți ani are patronul?
nu știu să vedeți, ca să în jur de 30. Și bodyguards-ii te-au lovit și ei? Bodyguards-ii nu. De fapt, ce, că nu mai știu ce s-a întâmplat acolo. Am trecut jos inconștient. Că m-au luat prieteni, am murit toată. Deci am prieteni să mergem la spital, că îmi curge foarte mult sânge. Ați formulat plângere penală? Nu am depus plângere, aștept să mi se elibereze certificatul medical legal și să depun. Da, da, vezi că a trecut o lună. Ce aștept? Sunt de ce aștept? Nu, termenul e mai mare. Este în termen deocamdată. Da, da, de ce să aștepți? Adică... Certificatul medical legal. Aia... Dar nu poți fără el? Poate și fără el. Poate. Dar să cât depună... ai stat spitalizat? Da. Spitalul asta 10 zile. Poate și fără certificat medico-legal să depună plângerea. Ulterior, plângerea așteaptă certificatul medico-legal, dar în timpul ăsta ar câștiga și tu timp că ar începe poliția audierile. Eu îți recomand, mâine fiind vineri, mergi mâine, depune plângere penală pentru loviri și alte violențe, 193 cod penal, faci mențiunea în plângere și în declarație că ai fost examinat medico-legal și ești în așteptare certificat medico-legal. Și spitalizat. Păi dacă duce certificatul medico-legal la medicină legală, ar trebui să aibă o copie sau un înscris de pe foaia de observație clinică de la spital, care practic să... Dar polițiștii au venit la spital, din ce știm. Păi polițiștii au venit la spital, dar loviri și alte violențe, infracțiunea asta se cercetează numai la plângerea persoanei vătămate. Dacă nu există o plângere prealabilă, nu există posibilitatea juridică. Dar stați așa, că eu n-am înțeles ce s-a întâmplat. Deci tu spui că te-a lovit, ai căzut, tu nu mai știi nimic din momentul ăla, nu? Răzvan? Da? Deci tu ai căzut și tu nu mai știi ce s-a întâmplat din momentul ăla? Cred că da, nu mai știu. Am căzut și nu mai știu. Păi și unde te-ai trezit? Unde te... Când te-ai trezit, unde erai? Răzvan, ne auzi? Da, vă auzi. Când... când te-ai trezit, când ai revenit la normal, unde erai? Eram în spital. Am înțeles. Și au venit polițiștii acolo? Adică ai mai apucat să mai sun tu? Sau cine a sunat la poliție? Nu, aici e o procedură standard. Spitalul anunță poliția. A. Și poliția ce a făcut? Te-a întrebat? Da, am venit, m-au întrebat. Nu, poliția la spital face verificări medicale, copii după observația clinică, vede stadiu, dacă poate să fie audiat cu acceptul sau cu acordul medicilor, audiază, dacă nu, rămâne în așteptare, dar supraveghează evoluția medicală ca să vadă tipul de infracțiune. Am înțeles. Și dacă poliția vine la spital și constată că un băiat a fost bătut, de ce nu se autosesizează? Adică de ce trebuie să facă bătutul plângere? Așa prevede legea penală. Și de ce au mai venit atunci? Pentru că, încă o dată, e procedură. Poate să fie mai mult de lovire sau altă violență. Poate să fie o vătămare corporală gravă. Doamne ferește, poate fi o tentativă la omor și atunci se schimbă modul de sesizare. Și atunci se sesizează ei din oficiu? Se schimbă modul de sesizare. Noi avem trei moduri sesizare. Plângere, denunță, oficiu. Da? Sesizarea din oficiu este caracteristică unor infracțiuni și acolo unde legiuitorul prevede în mod expres poliția, parchetul nu are voie să demareze acțiuni de cercetare și urmărire penală. Dar acele infracțiuni unde, de exemplu, tentativa la omor, Doamne ferește, lovituri cauzatoare de moarte, omor, avem obligatoriu sesizarea din oficiu. Nu că dacă face cineva... Dar și aici nu putea fi tentativă la omor? Totuși? Ar putea fi, dacă ne spune medicul legist. Știți ce nu înțeleg eu, domnule Coarnă? Dacă medicul legist eu ne spune... Eu știți ce nu înțeleg? Numai din puțin. Punctul meu de vedere, un om care lovește de un copil, că mie mi se pare că e un... Puști, uitați-vă la el, există că de-aia am întrebat câți ani. Ca să fiu clar, păi nu, dar nu înțeleg un lucru. Nu, stați un pic acum că m-ați stârnit. Până acum am tăcut. O oră am tăcut. Mi-am dorit să vă stârnesc. Ce vreau să vă spun dumneavoastră? Noi nu... Deci noi, adică autoritățile statului, poliția în specială, da, în cazul ăsta, nu merge pe comportamentul agresiv al celui care l-a bătut pe acest tânăr, nu, poliția care merge pe... poate fi un pericol poliția social, că poate în seara aia se mai pune pata poliția pe un copil. Poliția nu trebuie să meargă pe niciun tip de comportament. Păi dacă are un, vede că unul a bătut poliția, un copil și l-a poliția, băgat în spital. Poliția, parchetul, justiția... Nu face nimic? Vorbim de zona penală. Înțeleg. E obligată să meargă pe probe, mijloace materiale de probe. Aici vorbim de un adevăr judiciar care se bazează numai pe probe și pe rezultatul cercetării unor probe.
Nu e greșit, de exemplu, dacă polițiștii ar dezvolta o anchetă din oficiu, în speța asta, sau în oricare altă speță unde e obligatorie procedura plângerii prealabile, iar pe parcursul anchetei el întreabă pe cel vătămat dacă depune sau nu plângere prealabilă și în funcție de lucrul ăsta se schimbă cursul. Dacă depune, continuăm ancheta, dacă nu depune, închid dosarul. Dumneavoastră ați înțeles ce întreb eu? Eu am înțeles perfect. Eu întreb așa, de ce nu este anchetat comportamentul agresiv al unui om care poate fi periculos? Adică eu ce fac? Mă uit la el. Dacă copilul ăsta care e în spital n-a depus plângere că vrea să aștepte nu știu ce, ne facem nimic, am venit degeaba, așa... mulțumim, la revedere, ne ducem la noi acasă. Lovin în loc să mă duc să-l trag de mânecă pe nea ăla. Asculta, de la club și spun, măi, de ce bați, mă, oamenii? Loviri și alte violențe. Așa. Lovirea înseamnă o expresie medico-legală cu o poziționare clară, cu certificat medico-legal. Da. Alte violențe înseamnă că l-am împins, că o violență care nu necesită o examinare medico-legală. E infracțiune. Dar în situația în care nu am infracțiunea asta, am contravenție pe legea 61. Deci schimb zona, nu înseamnă că nu răspunde. Dar nu mai am răspundere penală, am o răspundere contravențională. Eu am înțeles ce spuneți dumneavoastră. Eu păi întreb, și tipul ăsta de comportament... De ce nu s-a dus nimeni să-l întrebe pe patron de ce a lovit un băiat până l-a băgat în spital? Că adică erau... fiind patron, îți agresezi un client. Da. În loc, adică nimeni nu se duce să-l întrebe. Patron să te duci să vezi despre ce e vorba și de la ce... Că până la urmă, și să mediezi acest conflictul. Băiat era și el logica un client. Logica dumneavoastră este în regulă. Ar fi trebuit să meargă. Nu e greșit nici că n-au mers. Pentru că ei se prevalează de lucrul ăsta. Practic, un infractor nu este infractor dacă victima n-a depus plângere penală. Nu orice infractor. Devine nu infractor. Pentru, nu pentru orice infracțiune. Nu, n-am zis pentru orice, pentru asta. Loviri și alte violențe, pentru faptul că l-a bătut, l-a băgat în spital, adică patronul nu este considerat vinovat că n-a depus băiatul plângere. Nu, altfel, el este imediat vinovat. În foaia lui de internare este scrisă agresiune. Păi și atunci, de ce? Și atunci agresiune pentru... persoană cunoscută și am toate detaliile și medicale. Și avem și martorii, pentru că înțeleg că era în fața clubului, unde cu siguranță sunt camere de luat vedere. Înțelegeți, dar... Unde acest băiat s-a văzut singur cu niște prieteni. Spun eu, dar și dumneavoastră înțelegeți ce vreau să spun. Timp. O să rog colegii să ne dea imaginile cu acest curăț van bătut aici, să le vedeți și dumneavoastră. Ia uitați imaginile aici. De acord cu dumneavoastră. Priviți imaginile. Uitați-vă un pic la el. Uitați aici. Și vine polițist, ce, băi, cum ești tu așa cu ochii umflați și cu nasul spart? Păi asta, haide să ne uităm mai bine. Din ce un pic că nu pot să mișc. Ia uitați, ochii umflați, nasul spart. Nu te dau voie medicii să audieze aici. Nu, eu nu înțeleg asta. Nu audieze situația asta medicală. Pentru că nu te lasă medicul, haide să fii serios. Am înțeles și nici poliția nu face nimic pentru că... Aici, în opinia mea, după cum arată și nu știu traumatismele pe care le-a avut, că le-are descrise în foaia de observație clinică care ar trebui să fie... Da, poate să fie tentativă la omor. Mult de tot, nu lovituri cauzatoare păi de moarte, e altceva. Dar n-am zis lovituri cauzatoare de moarte, a zis că are, uite, ochiul roșu. A spus că în cazul unei tentative la omor se autosesizează. Aici zona în care a fost aplicată lovitura, intensitatea și modalitatea de aplicare, în opinia mea, poate să constituie element constitutiv al infracțiunii de tentativă la omor. Nu a făcut-o nimeni. Și atunci, obligatoriu trebuie declanșată anchetă penală pe sesizare din oficiu. Vreau să-l rog pe domnul patron, dacă se uită acum la noi, al acelui club. Sau poliția de unde? De unde? Din Caracal, domnul. Din ce județ? Din Colt. Ah, la domnul Stănescu nu merge. Nu merge acolo. Bun, deci domnul patron al acestui club, dacă ne urmărește, sau dacă nu ne urmărește, cu siguranță cineva care îl cunoaște ne urmărește. Ne urmărește, rog, clar. Ne urmărește? Clar. Vă rogăm, intrați în legătură directă cu noi și spuneți-i dumneavoastră, s-a întâmplat ceva, a făcut copilul ăsta, a spus ceva, a făcut ceva, însă eu îi zic copil că mi se pare că e... Indiferent. Cum a zis Băsescu, poate a zis copilul ceva. Poate a zis copilul ceva, da. A zis copilul ceva. A făcut ceva încât merita bătaia asta atât indiferent de mare? Indiferent ce ar fi făcut. Păi nu, poate a fost primul care a sărit la bătaie și domnul s-a aflat în legitimă apărare și ca idee, nu știu, întrebăm. Să ne spună domnul patron, dacă, că acum asigur că e o problemă și pentru client, se frică. După cum arată în această fotografie, eu cred din ce în ce mai mult în existența infracțiunii de tentativă la omor calificat. Dați-vă un pic. Să nu uităm că omul a ajuns cu pierderea cunoștinței la spital, adică un glezgău deja... Eu vă recomand, haideți să înțeleagă, să plece și cu ceva acasă. Vă recomand un avocat bun de penal să vă angajați. Vă recomand pentru că din ce văd eu aici, aveți nevoie de apărare calificată din zona dreptului penal, un avocat de penal, pentru că
este tentativă la omor calificat, trebuie, nu știu dacă la examinarea medico-legală ați dus și actele medicale de la spitalul unde a fost internat. Copii după documentele medicale, copii după foaia de observație clinică, nu adeverința prin care ați fost externat. Aveți acolo radiografii la spital pe care trebuie să le recuperați. Aveți foaia de observație clinică, care în mod obligatoriu trebuie să depuse la laboratorul de medicină legală din, era să spun Călăraș, din Slatina. Din Slatina. Vreau să revenim un pic. Să le întrebăm pe răspund dacă i-au eliberat cei de la spital actele de care domnul Coarnă vorbea. I-au dat externare, nu știu dacă i-au dat foaia de observație clinică și radiografiile, nu știu. Stai să vedem. Răzvan, ai primit ceva de la ieșirea din spital? Da, am primit foaia de externare și cu cele cauzate. Cele... Nu știu să vă spun exact. Bun, deci ai primit niște hârtii. Vezi că vă da, să-ți trebuiască toate hârtiile. Ok. Spune-mi, te rog, ce anume ai, ce afecțiune ai avut, așa, din câte vedem noi, arată ceva rău. Te duci în club sâmbătă seara? Deci cât de grav a fost situația la tine? Asta e unul. Și doi, cine te-a dus la spital? S-a chemat ambulanța sau te-au dus prietenii tăi? La spital m-au dus prietenii mei. Cu mașina lor. Dar da, domnul patron, când te-a văzut lat jos, fără cunoștință, conștiință, fără pierderea cunoștinței, nu s-a sesizat? Adică te-a lăsat acolo jos pe trotuar și a plecat? Nu mai știu. Chiar nu mai știu ce s-a întâmplat. Dar n-ai întrebat prietenul cu care ai fost ce s-a întâmplat și ce a văzut? Prietenul meu a zis că îmi zicea că... Dar nu putem să fixați-o mea. Eu am înțeles perfect ce spune, că mai este o infracțiune aceea, o misiune asta de îngrijiri medicale. Păi aia zic, că lasă jos. Lăsarea victimei fără ajutor. Și nu medicale. Cheamă nimeni ambulanță. Dar încercați, vorbiți cu producătoarea să intre în direct cu purtătorul de cuvânt de la Slatina, că poate ne rămânește în vreun de fel. De la Caracal. De la Slatina. Slatina nu, nu ne răspunde. Purtător dacă sunați dumneavoastră, poate vă purtător răspunde. Purtător de cuvânt este la IPJ la Slatina. Domnul Coarnă, nu ne răspunde. Poate sunați când dumneavoastră. Să nu că nu ne vrea, nu suntem prieteni. Nu, n-am fost în același aici club. Aici e un raport cu presa. Nu n-a răspuns nici la mail. Noi am dat de dimineață mail. Sunt obligați prin lege să răspundă. Domnul Coarnă, sunați dumneavoastră. Vă lăsăm în direct să sunați. În lege 30 de zile. Eugen, nu, bună 30 seara. De zile înseamnă un răspuns. Domnul Eugen, tu ești prietenul care ai fost cu el în seara aceea? Da. Spune-mi, te rog, ce ai văzut? Ce s-a întâmplat? Am ieșit tot. Și când mi-am văzut, că mi-a văzut. Ba, da, noi n-auzim. Te rugăm să te apropii de telefon sau calculator. Așa. Mai spune o dată, te rog. Am ieșit afară din club. Și am văzut că am ieșit cu tabarele în club. Și eu am văzut bodyguard în spate la ele acolo, când am ieșit afară. Și când am văzut, era un bodyguard la partea lui Răzvan. L-am luat de jos și l-am dus în mașină. Și mi-a zis bodyguard de ca să un loc să plăcăm mașină. Și am să-l luăm de fapt puțin să-l prezide de la nas, că era bine plângere. Și noi nu știu că forță de aer sau să facă ceva. Și când a stat părătul copetele de mașină, ne-a dat palma. Când ne-a dat palma, i-a fugit. Dar am venit pe vecinul.